Dacă ai ajuns să te uiți la videoul ăsta, probabil nu mai cauți un dentist. Cauți pe cineva în care să ai încredere. Pentru implanturi, pentru estetică, pentru lucruri care nu se mai pot face la întâmplare. Și te înțeleg, pentru că atunci când e vorba de dinții tăi, nu mai e loc de lasă că merge. În cabinet, primul lucru pe care îl fac nu e să mă uit la dinți, e să te ascult. Oamenii ajung aici cu mult mai mult decât o problemă medicală. Vin cu frici, cu amânări, cu experiențe neplăcute și dureroase. Dacă sar peste partea asta, nu mai suntem doi oameni care colaborează. Suntem doar cineva pe un scaun și cineva care lucrează. Sunt medic-dentist, nișat în implantologie și estetică dentară și sunt genul de om care are nevoie să înțeleagă tot înainte să înceapă. De asta planific mult. Folosesc imagistică și simulări digitale ca să-ți arăt unde ajungem înainte să ne apucăm. Pentru mine, asta e diferența dintre noroc și un lucru bine făcut. Nu mă interesează soluțiile rapide, mă interesează cele care țin și peste ani. Pun accent pe predictibilitate, nu doar pe senzația de acum. Întrebarea e cum vei fi tu peste ani și cum te vei simți cu lucrările atunci. De asta, uneori pot spune nu când lucrurile nu sunt predictibile, nu din rigiditate, ci din respect. După cabinet, dacă am timp, gătesc. Îmi place să iau ingrediente simple și să le combin până iese ceva bun. Până la urmă, și o rețetă e ca un protocol medical și cele mai apreciate preparate au multă tehnică și precizie în spate pentru un rezultat wow. Probabil de asta îmi și place. Dacă simți că vrei un medic care să fie cu tine în proces și care să trateze lucrurile serios, iar în același timp omenesc, atunci e foarte posibil să ne potrivim. Bunăstarea ta e prioritatea mea.